Educația, da, pentru mine este, cum să spun așa, misiunea mea curentă cea mai importantă. Hai să spun și de ce. Și vreau să încep mai întâi cu copiii până în clasa a 12 și apoi vorbim și de educația pentru studenți în zona asta de până a începe o companie sau a-și alege drumul în viață și apoi vorbim de educația antreprenorială și de business. Cel mai important lucru pe care cred eu că ar trebui să-l facem, apropo de educație, la copii, este să le insuflăm curaj. Dacă e un diferențiator fantastic pe care l-am văzut și am avut oportunitatea să călătoresc în peste 50 de țări și să fac business sau să vorbesc în public în peste 33. Am văzut lucruri. Și dacă e o diferență fantastică între sistemul ăsta al nostru și cel de afară, este insuflarea curajului de a o da în bar. Adică să nu-ți fie frică, să nu-ți fie frică să ratezi, frate. Deci mă uit, cele mai tari idei, ele nu mor că s-au implementat prost, ele mor în cimitirul îndoielii. Sunt oameni geniali care ne-ar putea duce țara și mai departe, oameni care ar putea schimba lumea și nu fac primul pas, de frică. De ce? Ce zice vecinul, ce zice familia? Verdictul public poate fi unor foarte dur, pe care îl dă cetățeanul jurnalist, cetățeanul păreriolog, toată lumea fiind pe platformele sociale, indiferent, și toată lumea poate să fie foarte agresivă din spatele ecranului, din spatele anonimatului. Da. Și vreau să spun un lucru aici, că m-ai dus într-o zonă în care eu cred foarte mult. Vreau să, și mă uit spre camera acolo pentru privitorii noștri. Fiți atenți, apropo de hate-ul ăsta și de agresivitatea din online. Hate-ul vine întotdeauna de jos în sus. Țineți minte chestia asta. Nimeni care e la același nivel cu tine sau peste tine nu o să te urască sau nu o să te vorbească de rău. Ba o să-ți întindă o mână.